ziceai că moartea e doar o oboseală, iar viața este chinul purtat cu socoteală. Și mi-o spuneai de mine, de toți m-ai ocolit, și mi-ai murit, bunicu, plângând că ai obosit. Lângă mormântul tău o lume tristă plânge, luna s-a îmbrăcat în lacrimi și în sânge. Din geamul tău, bunicu, pământul se petrece, iar soarele, plângând, nu vrea să plece. Am aruncat pământ pe fagul tău sicriu, și nu mai am din tine decât povești să scriu. Sunt doar copil, bunico, te rog să nu îmi pleci, și te mai rog odată să vii să-mi spui povești. Zâmbește acum, probabil, pe lutul zborului, și spui lui Sfântul Petru: eu sunt bunica lui.